Bună, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună un chec nemaipomenit de delicios, care combină împreună o gamă diversă de arome. Acestea includ note de vanilie, lămâie, cocos, fistic și, bineînțeles, smeură. Haideți să începem! Pentru început vom bate albușurile. La bolul cu albușuri, care trebuie neapărat să fie de temperatura camerei, adăugăm suc de lămâie și un praf de sare. Atât bolul cât și telurile mixerului trebuie să fie perfect uscate și curate pentru o bezea cât mai reușită. Când albușurile se transformă în spumă, începem să adăugăm puțin câte puțin din prima parte de zahăr indicată în rețetă. Nu vă grăbiți, adăugați zahărul treptat în cantități mici. Continuăm să batem la cea mai înaltă viteză a mixerului până obținem o bezea foarte stabilă și lucioasă. Uite, cam așa. Într-un bol separat adăugăm gălbenușurile, a doua parte de zahăr indicată în rețetă, pasta sau extractul de vanilie și coaja rasă de la o jumătate de lămâie. Batem totul împreună timp de 2-3 minute până gălbenușurile se măresc puțin în volum și se deschid în culoare. Iar acum vom adăuga bezeaua pregătită, încadrând-o cu mișcări ușoare în 2-3 etape, folosind o spatulă. Apoi cernem aproximativ jumătate din cantitatea totală de făină, adăugăm praful de copt și incorporăm în compoziție. Cernem restul făinii, adăugăm fulgii de cocos și fisticul mărunțit și incorporăm din nou cu mișcări atente. Această rețetă este foarte flexibilă prin faptul că vă permite să alterați ingredientele folosite. Spre exemplu, în loc de fistic puteți folosi migdale sau orice alt tip de nucă preferați, sau le puteți omite în totalitate. Iar acum vom adăuga zmeura. Eu am folosit zmeură congelată, însă acest chec are și la fel de excelent și cu vișine. La final vom adăuga untul topit, care va oferi checului umiditatea necesară. Însă dacă ar fi să-l adăugăm direct, el s-ar duce la fundul bolului și ar fi dificil să-l încadrăm. De aceea adăugăm aproximativ 2-3 linguri din blat în untul răcit și amestecăm activ. În așa fel îi vom reda untului o consistență mai apropiată de consistența blatului. Adăugăm compoziția de unt la blatul principal și o încadrăm cu spatula. Necătând la faptul că am tot adăugat foarte multe elemente în blat, am reușit să păstrez destul de bine volumul acumulat inițial și acest lucru va contribui enorm nu doar la o creștere frumoasă în timpul coacerei, dar și la o textură extrem de pufoasă a checului. Distribuim blatul într-o formă de copt unsă foarte bine cu unt. Dacă folosiți o formă rotundă, atunci puteți tapeta baza cu hârtie de copt. Eu am folosit o formă de chec cu diametrul de 21 de cm și o înălțime de 9 cm. Nivelăm puțin suprafața blatului și îl dăm la cuptorul preîncălzit la 170 de grade timp de aproximativ o oră, însă mare atenție să nu-l uscați. Lăsăm checul să se răcească timp de câteva minute în forma de copt, după care îl scoatem din ea și îl plasăm pe un grătar pentru a se răci complet. Vreau să vă arăt cât de moale și fragil este. Când checul s-a răcit, îl puteți transfera atent pe farfurie sau platoul de servire și să-l decorați în orice mod doriți.
Checul a ieșit atât de aromat și pufos, fiecare din aromele prezente sunt de obicei dominante individual, însă combinate împreună obținem o balanță surprinzător de plăcută. Lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit cu drag să urmăriți și următoarea rețetă. Poftă bună! Pa, pa!